Bun găsit, dragii mei, să avem o zi magică cu stele norocoase, vineri 9 septembrie, noua, un portal magic, un portal foarte intens, că 9 este o cifră divină, este o cifră foarte puternică. Noi facem presupuneri rapide și inconștiente, cel mai adesea pentru că am făcut un legământ de a acționa în acest fel. Am acceptat faptul că nu este sigur să punem întrebări și pornim de la premisa că dacă oamenii ne iubesc, ar trebui să știe ce dorim și ce simțim. Devină conștient de presupunerile tale inconștiente. Hai să vedem ce facem astăzi. Nu uitați like, share, subscribe, aveți clip dedicat lunii pline. Mâine intră și Mercur retrograd, ce să mai, o mulțime de încurcături, o mulțime de, să spunem așa, lucruri care revin să le rezolvăm. Chiar și de astăzi, 9 septembrie, vom resimți că e penumbra asta, adică ne apropiem de retrogradare. Deja planeta ne anunță, vedeți că vă dau de treabă. Va retrograda Balanță și apoi în Fecioară. O retrogradare pe două benzi, așa, nu doar că mergem cu mașina cu spatele, așa vă imaginați, aparent așa se simte, ca și cum ai merge cu mașina cu spatele și nu doar că mergi cu spatele, dar mergi și pe două benzi. Haideți să vedem care sunt aspectele de astăzi, ce faceți voi astăzi. Berbec. Berbecii sunt foarte atenți la detalii, în special pe zona de lucru. Aici faceți foarte mulți pași înainte pentru că sunteți meticuloși, sunteți practici, le-ați organizat pe toate foarte bine, că un om organizat termină la timp tot ce are de făcut. Munciți mult și cu spor. Sunt ceva emoții, e firesc că ne apropiem de luna asta plină și chiar primiți foarte multe mesaje prin vis, deja-vuri, premoniții, experiențe extrasenzoriale foarte ciudățele, chiar unele dintre ele am putea să spunem. Taur. Taurii au o zi intensă. Poate că vă întâlniți cu persoane din anturajul vostru care vă aduc daruri, vă aduc posibilități, vă aduc poate chiar și ceva speranțe. E foarte frumos să-ți dea cineva o speranță, nu să te păcălească, să-ți dea o iluzie, să-ți dea speranță, să-ți dea încrederea aia. Hai mă, încearcă că poate reușești. Eu am încredere în tine. Încearcă că n-ai nimic de pierdut, decât să spună nu se poate, aia e greu, aia e nu știu ce. Dar faceți diferența între speranță și iluzie, să nu le puneți în aceeași oală, că sunt chestii diferite. Gemeni. Astăzi gemenii se pripesc un pic, se grăbesc și greapa strică treaba, sunt tensiuni, sunt frustrări, sunt ceva lucruri care vă captează atenția și energia. Poate că ar fi bine să vă măsurați un pic și cuvintele și faptele și acțiunile și gândurile și să nu vă mai grăbiți, pentru că graba strică treaba. Foarte important lucrul acesta. Rac. Racii au o zi în care se gândesc mult la călătorii, se gândesc mult la ce să facă, cum să facă, încotro să se ducă, cum să-și crească veniturile, cum să facă planuri mai bune. Puteți să călătoriți, puteți să vă gândiți la o călătorie, puteți să sunați foarte multe persoane, multă comunicare, străinătate și drumuri, așa, sunteți cu gândul la o plecare. Leu. Nativii Leu au o zi în care primesc recompense, dar ce primiți și cheltuiți, adică banii vin către voi, dar pe de-o parte voi știți că ar trebui să vă gândiți și să îi mulțiți, să investiți banii, să facă bani. Dar totuși spuneți, nu o să fac mare lucru cu suma asta, hai mai bine să-mi cumpăr o poșetă. Da, dar azi așa, mâine așa, o să treacă timpul. Încercați cumva să vă gândiți la planuri prin care să vă creșteți veniturile și apoi veniturile voastre să le puneți la treabă. Banii să facă alții bani. Idei din punct de vedere profesional și financiar. Ideile vin, dar să le punem și în aplicare. Fecioara. Fecioara este un pic sensibilă. Sensibilitatea asta se datorează cuplului sau din cauza cuplului, pentru că acolo sunt aspecte care ies la suprafață, secrete care vă supără, secrete care vă răscolesc, răsturnări de situație, lucruri care vă apasă. Vă preocupați de curățenie, vă preocupați de îngrijire, de mers la sală, de diete, vă preocupați de îngrijirea a ceea ce poate fi îngrijit și de acceptarea a ceea ce nu poate fi schimbat.
Balanță. Balanțele sunt sigure pe ele, la locul de muncă au și susținere, dar sunteți foarte preocupate din punct de vedere spiritual, să creșteți spiritual, să vă reinventați, să vă reorganizați. Poate că n-ar strica să vă odihniți un pic mai mult și poate că nu ar strica să fiți un pic mai atentă la intuiția voastră, dar o să vă meargă bine la muncă și chiar pe plan spiritual poate să meargă bine. Ei, lasă că de mâine intră Mercur retrograd în semnul vostru și vin multe să refaceți. Scorpion. Scorpionii sunt un pic derutați. Parcă nu mai știți exact ce vreți. E normal, gândiți-vă că urmează un Mercur retrograd în casa voastră a 12-a. Îl resimțiți de astăzi. Parcă vrei să faci ceva, dar zici, mă duc să beau cafea și te întorci cu ceai. Mă duc să fac nu știu ce, dar mă apuc de altceva. Este normal, este cumva o energie care aduce neclaritate, răsturnări de situație, confuzie. Poate că aveți și voi ceva așteptări din partea partenerilor, dar aceștia nu neapărat că știu ce vor sau că sunt foarte concentrați sau că sunt foarte clari sau v-au clarificat foarte mult cu ce să faceți, cum să faceți, către ce să vă duceți și cum să așezați voi lucrurile. A spune cumva că este o perioadă și o zi intensă, săgetător. Astăzi aveți discuții la locul de muncă, aveți ședințe, aveți prezentări, terminați așa săptămâna cu multă treabă și multă treabă pentru weekend. Aveți și idei. Poate că vă gândiți cum să aduceți voi energia sau să vă folosiți de timpul vostru în așa fel încât să împăcați pe toată lumea, pentru că apare decalajul ăsta, stau prea mult la muncă sau nu stau. Sau, mă rog, ideea este să fie echilibru între familie și carieră sau cât timp dau familiei și cât timp dau pentru zona profesională. Capricorn. Nativii Capricorn au rezultate bune, dar au și bețe în roate. Parcă simțiți voi că puteți să faceți mai bine. Sentimente de vinovăție care nu și-au rostul, sentimente de teamă, frică. Păi dacă e lună plină, ia eliberați voi toate gândurile alea negative. Pentru că voi astăzi îi motivați pe alții, îi inspirați pe alții, îi susțineți pe alții. Iar pentru voi cine să facă lucrul ăsta? Păi cine mai bine decât voi înșivă? Voi puteți să fiți cea mai bună inspirație și pentru voi. Gânduri, idei, provocări, vărsătorii se gândesc astăzi la bani, se gândesc la bugete, se gândesc la calcule, se gândesc la cum să-și crească abilitățile, valoarea, cum să ceară mai mult pe o oră de muncă. Pur și simplu toate gândurile voastre sunt concentrate pe zona banilor, vindecați și anumite frici legate de bani, faceți și cheltuieli, dar găsiți și soluții pentru a vă crește veniturile și oricum primiți, vă vindecați. Peștii inspiră pe cei din jur. Astăzi reușiți cumva să inspirați și totodată reușiți să vindecați. Vă vindecați atât pe voi cât și pe ceilalți. Emoțiile voastre sunt la cote maxime, dar tocmai asta, faptul că simțiți totul, tocmai asta vă ajută să înțelegeți ce vă aduce siguranță, ce vă aduce securitate, ce să eliberați, ce să lăsați aici. Este o zi în care aveți așa ca o mică iluminare, în care treceți prin foarte multe puncte culminante, în care priviți un pic așa desfășurătorul vieții voastre și vă eliberați de ceea ce nu vă mai este folositor și stabiliți clar care sunt dorințele voastre, adică spuneți, ok, eu am energia asta, luna asta plină îmi dă toată energia asta, hai să o folosesc în direcția X. Foarte interesantă această zi pentru voi, cu emoții, cu câte o lacrimă, cu câte un stres, dar eliberați, vindecați, vă transformați și manifestați la cote maxime. Să vă fie de folos și ziua să fie magică!